Dacă vrei să faci o prăjitură super bună în doar 20 de minute, prăjitura Nutella este ideală. Se mixează 6 ouă timp de 1 minut, se adaugă 400 de grame de Nutella și se mai amestecă 1 minut. Se toarnă compoziția într-o tavă mică unsă cu unt sau un inel de tort. Tava mea are 25 pe 20 de centimetri. Se coace în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru 16-18 minute. Este o prăjitură pe care trebuie să o încerci. Sigur o să îți placă și o vei face foarte des. Gătiți cu drag!